Bună, dragilor, și bine ați venit la o citire în cadrul căreia vreau să văd care sunt mesajele tarotului pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că distribui aceste citiri. Pe mine mă ajută foarte, foarte mult. De asemenea, te invit să mă urmărești pe acest canal și îmi poți lăsa și un comentariu cu sugestii pentru citiri, dar îmi poți lăsa și un comentariu și îmi poți spune din ce regiune mă ascult, din ce țară mă ascult și în ce limbă, da? Pentru că știu că sunteți foarte mulți care mă ascultați din străinătate, da? Și chiar sunt curioasă. Hai să vedem. Ok. A început citirea. La bază aici avem așa, ofițerul, cearta și speranța. Deci pentru unii poate să fie și o problemă aici, da? Fie legată de o instituție publică, fie este o problemă legată de o persoană cu uniformă, dar pentru unii simt eu aici și un moment în care v-ați hotărât să vă faceți o curățenie în viață. Da? Ești într-o perioadă în care ești foarte hotărât să îți respecti regulile pe care ți le-ai impus. Ce mai văd aici e că ești foarte stabil, foarte sigur pe tine. Văd o foarte mare speranță pe care o ai, fie legată de străinătate, fie este vorba despre o speranță foarte mare care are legătură cu un proiect, cu zona studiilor. Da? Ești și într-un moment al vieții tale de creștere, simt eu să-ți transmit. Ești o persoană foarte pozitivă, da? Speri aici din tot sufletul să se rezolve ceva și văd că ai o foarte mare încredere în intuiția ta, în sentimentele tale. Pentru tine avem casa. Văd aici că te preocupi foarte mult de viața privată în acest moment sau îți dorești o stabilitate mult mai mare din punct de vedere profesional sau chiar personal. În unele cazuri văd că în acest moment te gândești foarte mult la ideea de casă, familie. E posibil să-ți concentrezi foarte mult energia în acest sens, dar pentru unii simt eu că cineva din familie sau o persoană apropiată vouă are un rol important. Alții, așa cum am zis, parcă sunteți aici prinși cu o instituție, cu niște acte, cu niște decizii. Da, hai să vedem despre ce e vorba. Da? Ce e cu această casă? Wow, regele și regina de monede. O legătură foarte clară cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Dragilor, sunteți într-o etapă în care, văd aici că discutați cu cineva de la egal la egal, în legătură cu ideea de bani, în legătură cu ideea de investiție. Ce mai văd e că aveți un cuplu în jurul vostru care ar putea avea un rol important în acest moment. Pot fi niște prieteni, poate să fie un cuplu din familie, da? Însă mi se arată clar aici că ești într-o etapă a vieții tale în care te concentrezi foarte mult pe ideea de stabilitate. Dar văd, repet, un cuplu, un suflet pereche, o persoană care e de la egal la egal. Mai vreau o carte. 10 de spade. Ei, unii, știu eu, poate ați luat o decizie mai radicală legată de un sfârșit, o despărțire. Poate pentru unii discutăm și despre ceva care v-a pus la pământ și n-ați mai suportat acest lucru. Pajul de bâte, pentru că, uite, poate să fie vorba și despre imaturitatea cuiva, da, în modul de a acționa. Poate cineva care mereu lua lucrurile în glumă sau cineva care nu tratează o anumită situație cu seriozitate. Că totuși văd aici și o durere în suflet. Pentru casa ta avem un inamic, deci mare atenție la rude, vecini, oameni care ți intră în casă. E cineva care pândește casa ta sau e cineva care abia așteaptă să te întâlnească. Poate e o vecină, un vecin de pe scară, poate e vorba de cineva din familie. Da? Însă pentru unii e clar aici că e cineva care stă la pândă în apropierea casei tale. Hai să vedem ce e cu personajul ăsta care stă la pândă aici. E o persoană care cumva își cam urmărește interesul, cineva care vrea să se furișeze și are legătură cu o victorie. Poate e vorba de cineva care nu îți susține victoria sau nu se bucură pentru tine. Pentru alții poate să însemne și cineva care vrea să-ți facă o surpriză.
Mai vreau o carte. Marea preoteasă îndrăgostiții. Legătură cu zodia Gemeni, zodia Pești. În unele cazuri simt aici că deja ați descoperit persoana asta care vă trage în jos din punct de vedere energetic sau chiar fizic și sunteți în acel proces de a elimina acel personaj din viața voastră. Dar ce mai văd aici e vorba de o relație secretă sau cineva care vrea să știe mai multe lucruri despre tine. E un personaj aici care caută soluții. Hai să vedem. În curând avem femeia, deci în curând, uite, dacă ești femeie, te văd că te concentrezi foarte mult pe anumite activități pentru tine, pentru sufletul tău. Dacă ești bărbat, aici văd că în curând vei intra în contact cu o femeie foarte apropiată de inima ta. Hai să vedem despre ce e vorba. Și avem așa 8 de cupe, asul de bâte, au ieșit multe cărți. În curând ce văd aici e că dai la spate niște griji, da? Dai la spate ceva ce te nemulțumea, ceva ce nu-ți mai plăcea și văd aici o bucurie, o eliberare, o scânteie care apare și care îți umple sufletul cu bucurie. Apoi avem 2 de monede, magicianul. 2 de monede, magicianul. Te văd aici prins între două activități sau poate să însemne și o negociere pentru unii dintre voi. Dar și o bucurie foarte mare care, uite, poate să vină din două părți. Uite, avem 8 de bâte. Deci, lucrurile astea pot veni prin mediul online, da? Printr-un mesaj, da? Printr-o rețea de socializare, printr-un apel telefonic. Și îi văd aici, uite, în curând că ești foarte prinsă de tot felul de activități. Dacă ești bărbat, uite, o astfel de femeie poate să vină către tine. Mai vreau o carte, în curând. Au ieșit mai multe. Ia uite, avem 6 de spade, da, 6 de spade și justiția. Deci poate să fie o veste care apare și care are legătură cu actele sau cu zona juridică în general. Poate să fie și o decizie care ține de un drum, da, un drum pe care trebuie să-l faci undeva sau cineva care face un drum către tine. Dar poate să fie și o veste bună legată de sfera financiară. Unii, nu știu, parcă negociați ceva în legătură cu un contract de la drum, în legătură cu o hotărâre a cuiva din depărtare. În viitor, drumul. Deci faci un drum undeva. Sau îți vine cineva în vizită. Unii poate intrați în contact cu o persoană care e la distanță de voi, într-o altă țară, într-un alt oraș. Sau intrați în contact cu o persoană care este mereu în mișcare, este mereu pusă pe drumuri. Hai să vedem în viitor. Uh, 10 de monede, 7 de bâte. Deci, uite, îți pot veni niște rude în vizită. Sau poți să mergi tu undeva în vizită. Mai văd aici și o persoană care este învingătoare, da? Sau cineva care ia atitudine într-un grup de oameni. Poate e vorba de un succes pe care îl ai. Legat de o mașină, legat de un drum, o mutare. Și avem și regina de monede, deci pentru unii, nu, regina de bâte, deci pentru unii poate are legătură cu o afacere. Sau are legătură și cu ideea aceasta că deveniți, știu eu, mult mai apreciați în cercul de prieteni, în general la muncă, în general în viață. Mai văd aici și o persoană foarte pozitivă, glumeață, bine dispusă, este o persoană care are mereu energie, mereu face câte ceva. E acel tipar de femeie fatală, da, care apare și care, uite, îți poate ridica moralul sau te poate ajuta. Poate să fie o întâlnire cu o prietenă, cu cineva, în urma căreia văd că reușiți să rezolvați ceva. Pentru unii poate are legătură cu munca.
Ce nu știi tu? Supărare. Tu nu știi aici că e o persoană tristă în jurul tău. E supărată, cineva din jurul tău nu prea știe ce să facă, nu prea știe încotro să se ducă. Este o persoană cu sufletul trist aici. Ia să vedem noi cine e trist. Sau ce cu tristețea asta. Moartea. O legătură cu un scorpion. Deci poate e o persoană foarte tristă în legătură cu un sfârșit. Pentru că am zis că în momentul de față tu ai luat o hotărâre în legătură cu a finaliza ceva. Fie un proiect, fie este despre a finaliza o relație, despre a finaliza o prietenie, despre a face niște schimbări în general în viața ta. Și e o persoană din jurul tău care e tristă în legătură cu sfârșitul acesta. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Pajul de spade. O persoană care este curioasă în legătură cu tine. Sau persoana aceasta care e tristă, e mai curioasă din fire, vrea să știe totul, vrea să știe de ce. Sau o persoană e tristă în legătură cu acest sfârșit și e curioasă să vadă încotro sunteți sau ce are să se petreacă. Și avem așa, 3 de spade, 9 de bâte. Este și o persoană temătoare, dezamăgită, cineva care tot stă și așteaptă un anumit lucru, o persoană care se simte pusă la colț. Mai vreau o carte. Ce nu știi? Din nou a ieșit o carte, da, un paj de cupe, deci fie discutăm despre o persoană mai tânără, fie discutăm despre o persoană imatură din punct de vedere emoțional. Iar văd clar pe cineva aici care trece printr-o durere din punct de vedere personal sau poate profesional. Și uite, persoana aceasta se află într-o etapă de noi începuturi sau își dorește acest nou început cu tine. E ca și cum cineva are niște regrete. Cineva regretă în legătură cu ceva ce a spus sau în legătură cu ceva ce a făcut. Mai vreau o carte. Avem turnul. Pentru cineva e ca și cum s-a dărâmat ceva și tu nu știi acest lucru. S-a dărâmat un vis, un ideal. Ia să vedem noi. Ce spune acest tarot, da? Ce-i cu supărarea asta? Ei, cineva e supărat pentru că nu știe încotro să o apuce. E o persoană, uite, la răscruce de drumuri. Deci cineva care se consideră pedepsit sau pedepsită. Și pentru unii discutăm despre un prieten foarte bun, dar pentru alții discutăm și despre o persoană care e fidelă sau a fost fidelă, doar că a tot stat în așteptare. Da? A tot stat în așteptare. Cineva care se simte pedepsit și nu înțelege de ce. Și uite, vrea să-și încerce norocul, să-ți dea o veste de suflet, o veste eliberatoare. Are o speranță aici persoana aceasta. Da, supărarea, dragilor, să știți că are legătură și cu un drum lung, avem un bărbat matur și noroc. Na, surpriza poate avea legătură și cu o călătorie îndepărtată. Sau cineva de la drum lung, da? Poate fi o companie, poate fi o firmă, cineva important, da, care are niște probleme pe suflet. Pe neașteptate avem un sfârșit. Poate auzi despre un sfârșit a cuiva, poate pentru unii discutăm și despre o eliberare foarte profundă care apare undeva anume. Sau că reușești să finalizezi poate un proiect sau ceva important. Pe neașteptate. Nouă de spade, 6 de monede. Pe neașteptate, uite, niște bani pe care îi dai cuiva sau cineva care ți achită o datorie.
Pentru alții mai poate să însemne și o persoană stresată aici, dar totuși văd eu o veste bună, da? Care ține și de bani. Poate e o propunere pe care cineva ți-o face și nu știi încotro să te duci, nu știi ce să alegi. Hai să vedem, pe neașteptat. Patru de monede, Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Pe neașteptate văd aici o persoană foarte hotărâtă, sigură pe ea, în legătură cu un contract, cu o colaborare, poate e vorba de o relație serioasă, o relație stabilă. E cineva foarte hotărât aici. Poate pentru unii are legătură și cu un părinte, da? Sau cu o persoană care are o influență foarte mare asupra voastră. Dar e și ceva legat de un drum sau poate să fie cineva care revine în viața ta. Ia să vedem noi, pe neașteptat. Da, din nou mi-apare sfârșitul și norii. Deci un sfârșit întunecat pentru cineva sau sfârșitul unei perioade întunecate. Avem casa. Avem bărbatul, vestea, casa. Pentru unii poate să însemne și o schimbare în casa voastră. Nu știu, vreți să faceți o renovare, vreți să schimbați ceva, vreți să finalizați ceva. Poate omul ăsta are niște probleme și vine și vă spune. Pentru că, uite, aici primiți o veste în acest sens. Ce o să te mire? Judecata. O decizie a cuiva, o hotărâre juridică, o rezolvare legată de acte, dar și o persoană care vrea să-și facă dreptate. Hai să vedem. Ce e cu judecata? Diavolul, o legătură cu un Capricorn. Pentru unii, poate surpriza are legătură cu o înțelegere pe care o faceți cu cineva și care are legătură cu sfera financiară. Da? E ca și cum faci o înțelegere cu cineva, să-i oferi un serviciu, îți dă bani, sau pentru unii poate să însemne, uite, avem un rege de spade, împăratul și cavalerul de cupe. Poate să fie cineva care e foarte hotărât, da? Să te cunoască, să iasă cu tine, să se apropie de tine. Asul de monede, 8 de spade. Deci, uite, ce o să te miri e cineva care vrea să te prindă aici cu ceva. Poate e o persoană care are ca o obsesie așa în minte și nu-și poate scoate acest gând. Dar fiind asul de monede, eu mă gândesc la o nouă etapă, un nou început. Ce o să te mire? 7 de cupe. Deci e cineva care îți prezintă aici mai multe oferte, mai multe variante. Poate are legătură și cu niște iluzii pe care cineva și le face. Dar uite, e cineva care vrea neapărat un anumit lucru. Steaua, deci discutăm despre o lumină de la capătul tunelului care apare. Uite, avem și nebunul și pajul de monede. Eu cred că are legătură cu o surpriză extrem de frumoasă din punct de vedere profesional sau financiar. Mai poate să însemne și o persoană care e sinceră, da? O persoană care își deschide sufletul în fața ta. Dar tot văd eu că are legătură și cu ideea de prietenie, noutate, internet. Hai să vedem ce o să te mire. Un noroc. Un noroc pe care tu îl ai aici. În ciuda acestor situații ciudate. Și uite, e cu soare, deci e o hotărâre bună, e un noroc mare. Mai vreau o carte. Avem iubirea. Deci poate să fie un noroc în dragoste pentru unii, dar e vorba de o persoană foarte puternică, da? E cineva care cred eu că e posibil să stea la pândă aici de mult timp sau o persoană care acum a primit un duș rece și se poate schimba radical.
Uite, avem inelul, da? Florile, tentația, barza, deci e cineva care e foarte tentat aici, da? Pur și simplu are ca o obsesie, cineva ia mințile. Mai vreau o carte. Avem și tentația. Copilul avem aici. Cineva care își dorește foarte mult, fie acest nou început, fie are legătură cu un copil, un proiect nou, o persoană mai tânără. Dar e o tentație absolut fantastică aici. Parcă cineva care e, cum să zic eu, e fascinat pur și simplu de cunoașterea ta, de ceea ce tu faci, de ceea ce tu ești. Și avem o carte a sincerității. Deci, clar, e cineva care vine și îți spune sincer anumite lucruri. Hai să vedem ce spune și... Deci, da, toate drumurile duc la Roma, da? Duc într-un singur loc. Dragoste sinceră, asta e surpriza. Deci poate e cineva care te apreciază sincer, te iubește sincer, doar că e posibil să fie o persoană mai materialistă din fire sau o persoană care nu este foarte spirituală, mai poate să fie, da? Și atunci, da, omul își exprimă dorința, da? Gândurile, cum poate. Pe limba lui, pe limba ei. Ce mai poate să fie pentru unii? Putem să discutăm și despre ceva foarte drag sufletului tău, da? Care se poate petrece. Hai să vedem încă o carte. Bani puțini și supărare și persoană vicleană. Poate să fie vorba și despre o persoană mai zgârcită din fire. Așa îmi vine să transmit. Și atenție și la o persoană care își poate urmări interesul aici. Hai să vedem ce să te mire. Lacrimi. Lacrimi, relație serioasă cu unii. Deci poate cineva care e înlăcrimat, da? În dragoste, sau poate cineva căruia îi pare rău după o înțelegere pe care ați făcut-o, după un contract, ceva. Și persoana asta îți face o invitație, da? Îți propune ceva. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Deci, avem așa, un bărbat cu uniformă, da? O persoană care are un program foarte bine pus la punct, sau este cineva care e nevoit mereu să se îmbrace în uniformă sau să se îmbrace mereu la costum. Cumva locul de muncă îi impune o anumită prestanță, da? Îi impune să se îmbrace cumva anume. Apoi avem libertate, a fi singur și iubire. Persoană mai libertină în iubire sau o persoană singură care își dorește iubire. Da, deci nu mai iau cărți, că e clară treaba, da? Avem din nou ideea de iubire, o nouă iubire, o nouă persoană. Când spun iubire, poate să fie vorba și despre o pasiune nebună, da? Sau poate să fie vorba despre cum să zic, despre un proiect foarte drag ție sau despre un talent pe care l-ai, ceva ce tu iubești să faci. În acest sens, mi apare această carte, da? De noi începuturi. Cadou, surpriză, deci cineva care își deschide sufletul în fața ta sau chiar vrea să-ți facă o surpriză. Da. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.